aduce schimbare din punct de vedere meteorologic la Giurgiu. Vremea se menține în continuare caldă pentru această perioadă, cu temperaturi pozitive și vânt slab. Chiar dacă cerul va fi mai mult noros, șansele de precipitații sunt inexistente. În schimb, ne confruntăm seara și dimineața cu ceață, burniță și eventual polei, adică o zi mohorâtă, dar nu și rece. Miercuri în zor nu vor fi mai mult de 0 grade, în timp ce maximele zilei se vor situa în jurul valorilor de 3-5 grade Celsius. Miercuri la Bolintin și Mihăilești se vor înregistra 3 grade, la Chimpați și Hotarele 4 grade Celsius, iar la izvoarele Comana și Giurgiu 5 grade. Viteza vântului va fi de 5 km pe oră din direcția vest, presiunea atmosferică 768 mm coloană de mercur, apele Dunării sunt în creștere cu 5 până la 15 cm, cota probabilă 58 de cm, iar umiditatea 96%.